Dizi de dimineață, polițiștii rutieri au ieșit pe traseu în sudul județului Dâmbovița. Vizate au fost microbuzele de transport persoane, dar mai ales cel care transportă elevi. Agenții de la rutieri au rămas înmărmuriți când au văzut că în unele cazuri elevii erau transportați ca sardinele. Pe lângă numărul de persoane transportate, agenții au verificat și actele operatorilor de transport. Polițiștii de la rutieră acționează la nivel județean pentru verificarea legalității transportului școlar. În cadrul controalelor, polițiștii verifică existența documentelor de transport ale operatorului de transport și ale conducătorului auto, precum și valabilitatea acestora. Așteptați astăzi ce se... Cele trei persoane adulte, ce îmi dați, domnule? Dați-mi o altă asigurare ca să expire de bine și persoane. Domnul conducător auto, v-a zis soarta voastră. Deci pentru cele trei persoane adulte care sunt înregistrate, doamna, domnul, erau două doamne și domnul, ce ați emis la domnul? V-ați adus un contract pentru lucrurile special de la Lungulețu și cu asociația de părinți. Pentru persoanele adulte care nu făceau obiectul acestui contract, ce ați eliberat? În ce bază le-ați îmbarcat? În ce bază le-ați transportat? Că vă interesează acest lucru. Prinși în neregulă, șoferii ridică din umeri când sunt întrebați de ce încalcă legea. Câți elevi aveați în mașină? Câți pasageri? Îmi spune și mie? Am înțeles că 18 erau? Eu 18, domne, de la 12. Câte aveți atunci? 12? Da. Și câți aveți voie să aveți în mașină? Mănătate, 4. Spune-te și mie, nu sunt pericol. Dacă sunt prea mulți? În doar câteva ore, polițiștii rutieri au sancționat 19 conducători auto de microbuze. Valoarea amenzilor se ridică la suma de 33.000 de lei.